Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Mai țineți minte când erați copii și aveați prietenul acela mai special care făcea lucrurile nu neapărat pe dos, dar fix cum îl tăia capul și nu prea-i păsa de ceea ce se întâmplă în jurul lui? Ei bine, cam același lucru se întâmplă și cu LG în ultima vreme. Sau cel puțin poate așa am eu părerea. Dar după videoclipul de astăzi puteți să vă dați cu părerea și să trageți o concluzie și voi. Astăzi vom vorbi despre LG G8S ThinQ. Este o variantă mai simplificată, să spunem așa, a lui G8. Dar, din păcate, G8 nu este cu noi. Momentan încă nu-l avem la dispoziție. Îl avem doar pe G8S ThinQ. Este un telefon flagship cu câteva diferențe față de G8-ul normal și, teoretic, cu câteva îmbunătățiri față de modelul de anul trecut, G7. Așadar, hai să deschidem cutia să vedem ce avem înăuntru și, bineînțeles, îl butonăm, îl testăm și vom trage o concluzie. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Avem aici cutia lui G8S, este un model dual SIM deoarece avem două e-mail-uri, 128 de GB și, dacă nu mă înșel, acesta este modelul cu 6 GB RAM. Hai să ne uităm și pe spate. Avem DTS X Sound exclusiv pentru LG și, bineînțeles, sunet configurat de Meridian. Cam acestea sunt logourile de marketing. Ca de obicei, suntem întâmpinați de o folie, sau mai bine spus, o cârpă de curățare, telefonul într-o folie de plastic, Pentacamera, adică avem două camere pe față și 3 pe spate, Air Motion, care este o chestie destul de interesantă și vom vorbi despre aceasta în minutele ce urmează, Hand ID și inutilul buton de Google Assistant, sau cel puțin eu personal îl găsesc inutil. Hai să lăsăm deoparte să vedem ce mai găsim în cutie. Hârțogăraie de care nu avem nevoie, Quick Start Guide, tocmai mi-am lovit telefonul. Aici în dreapta am telefonul meu LG G7 cu o carcasă roșie și skin galben. Asta pentru că atunci când te plictisești de un telefon, încerci să-l personalizezi. Și ce să vedem? Avem o surpriză. LG a pus o folie cu o carcasă de silicon. Personal este prima oară când îți fac un telefon LG și primesc o carcasă. Este o carcasă interesantă. Avem aceste bulinuțe care nu se lipesc cu totul de carcasă și nu creează efectul acela de ulei. Este o carcasă foarte interesantă, mai bine spus o husă de silicon foarte interesantă, care îți ridică telefonul în momentul în care îl lași cu fața pe o suprafață plană, dar mai are și aici, în partea laterală și, bineînțeles, partea superioară, mai are o margine care este mai ridicată. Destul de interesant. Nu sunt fan huse transparente, dar foarte drăguț din partea lor că au pus așa ceva în pachet. Înăuntru cutiei mai găsim cablul USB tip C pentru alimentare și transfer date, un încărcător ce arată ca orice alt încărcător de la LG. Este un încărcător de 9V 1,8A sau 5V 1,8A. Iar în final avem niște căști foarte bune din punctul meu de vedere. Nu sunt hi-fi, dar au o calitate foarte bună. Iar aici, în final, mai avem și acele dopuri de rezervă pentru căști. Foarte minimalist, nu primim foarte multe. Eu personal sunt foarte entuziasmat de acea husă, pentru că este prima oară când văd un telefon LG cu o husă în pachet. Acum, hai să scoatem telefonul din folie și să vorbim despre el. Ei bine, la prima impresie, din punctul meu de vedere, telefonul arată foarte bine, are designul puțin schimbat față de G8 și de G7, prin simplu fapt că spatele este plat și singura curbură este aici pe ramă. În schimb, avem în extremitatea de sus butonul de power, sertarul pentru SIM-uri și card, iar pe partea stângă avem cele două butoane de volum și butonul pentru Google Assistant. La baza telefonului avem, surpriză, un jack 3,5. Mulțumim LG pentru că încă ne oferă această oportunitate de a asculta muzică și Samsung la fel.
deci GG pentru LG și Samsung, 2 benzi GSM, gaura pentru microfonul principal, mufa de alimentare USB tip C și, în final, grila pentru difuzorul principal. În partea de sus nu avem nimic decât cele 2 benzi GSM și un al doilea microfon secundar pentru efectul de noise cancelling. Pe partea din spate avem foarte multe amprente, deoarece acest telefon este făcut din sticlă și pe față și pe spate, este făcut din aluminiu și ar trebui să fie destul de rezistent. Avem G8S Thank You logo LG, cele 3 camere, blitzul și senzorul de amprentă. Îmi place foarte mult acest telefon, îmi place cum se simte în mână, în schimb nu-mi place că este un magnet de amprente. De ce? Datorită acestui finisaj de oglindă pe care îl are, dar dacă folosești husa, probabil nu o să ai această problemă. Pe partea din față avem camera pentru selfie, 3D TOF camera și în final grila pentru difuzorul de apeluri, care este folosită pentru crearea unui efect stereo. Așadar, acest telefon poate să reproducă un semnal stereo și, din câte am văzut, nu mai are branding cu boombox speaker. Ar trebui ca în momentul în care îl pun pe o suprafață să nu mai sune precum LG G7 sau G8. Dar vom vedea asta în minutele ce urmează, după ce îl pornesc, îl setez și, bineînțeles, îl voi butona puțin. Ei bine, am pornit telefonul și am făcut setup-ul, am pus un cont de Google, am downloadat testele sintetice, jocuri și așa mai departe. Înainte de toate, hai să vorbim puțin despre acest display. Avem un panou pe OLED de 6,21 inch, ocupă undeva la 82% din suprafața frontală a telefonului și are o rezoluție de 2248 de pixeli pe 1080, cu o densitate de 401 pixel per inch. De asemenea, este protejat cu Gorilla Glass 5 și este compatibil DCI-P3 în proporție de 100% și are și standardul HDR10 plus Dolby Vision. Având în vedere că avem o tehnologie bazată pe OLED, avem și Always On Display, iar acest Always On Display este nativ. Practic, singurii pixeli care sunt aprinși sunt aceștia ai imaginii. În rest, totul este negru și este stins. În cazul în care n-ați observat, avem aici pe față un notch imens, de aceea pornisem browserul mai devreme. Și de ce este acest notch imens? Ei bine, pentru că ascunde mai multe camere, ascunde o cameră de 8 megapixeli f1.9 plus o cameră TOF 3D cu f1.4. Iar această cameră are mai multe funcționalități despre care vom vorbi imediat. Hai să vorbim mai întâi despre sistemul de operare. Mergem la General, mergem la About Phone, iar aici vom găsi Software Info. Android 9 plăcintă cu patch-ul de securitate de pe 1 mai, iar versiunea de interfață este UX 8.0. Sincer să fiu, e o idee diferită față de 7.0 pe care eu încă l-am pe LG G7, cu mențiunea că eu am schimbat launcherul, dar singurele diferențe sunt aici în status bar. Practic îmi apare rotund fiecare iconiță, eu le am pătrate și chiar dacă dezactivez această temă neagră, va arăta la fel. Practic nu sunt foarte mari diferențe, inclusiv iconițele stock sunt ceva mai vibrante din punct de vedere al culorii. În rest, layout-ul din setări este exact același, avem și aceeași pastilă cu swipe up pentru aplicații recente și cu butonul de Clear All, însă nimic special, nimic nou. Avem în plus feed-ul de la Google în partea din stânga pe care îl pot activa sau dezactiva, nu mai avem acel Smart Bulletin. Hai să vedem testele sintetice cum au decurs. O să deschid AnTuTu Benchmark pentru prima oară. 349.402 puncte și în cazul în care sunteți curioși aveți aici afișate și celelalte scoruri. Geekbench 4, tap aici, mergem în History,
3422 de puncte în single core și 10824 de puncte în multicore. Din punctul meu de vedere este un scor numai bun pentru un Snapdragon 855. De asemenea, modelul pe care eu îl am aici este cu 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. În cazul în care nu-ți ajung acești 128 de GB, ai posibilitatea de a îi extinde cu ajutorul unui card micro SD. Sertarul se află în partea din dreapta și este un sertar hibrid. Așadar, dacă ai nevoie de un card microSD, va trebui să renunți la unul dintre SIM-uri. Avem și această garnitură, deoarece telefonul este rezistent la apă. Deci, bravo pentru acest lucru. Avem IP68, 1,5 m timp de 30 de minute. Hai să vorbim despre camere, în particular despre camera pe față. De ce? Pentru că această cameră pe față are o funcționalitate destul de interesantă. În primul rând, ajută la deblocarea facială cu ajutorul unor senzori biometrici. Practic ce face? Scanează fața și o deblochează. Este asemănător cu iPhone-ul. Aprinde ecranul, îmi scanează fața și se deblochează. Nu este cel mai rapid și, sincer să fiu, este aproximativ la fel de rapid cu modelul meu mai vechi de LG G7, care folosește doar o cameră simplă, nu are absolut niciun senzor biometric. Camera de pe față mai are și altă funcționalitate, cum ar fi deblocarea cu Hand ID și câteva gesturi, iar pentru asta o să am nevoie de un suport, pentru că este o tehnologie destul de nouă și, bineînțeles, ca orice chestie nouă ieșită pe piață, nu întotdeauna va funcționa din prima. Și acum tot ce trebuie să fac este să pun palma în fața senzorului pentru a debloca telefonul. Mai întâi dau Next, trebuie să bag pinul din nou, trebuie să dau OK și ar trebui să pun palma cam la 15-20 de centimetri. Hai să vedem. Pun palma, trebuie să o apropii mai mult și trebuie să o apropii din ce în ce mai mult ca să completez acele cerculețe galbene până la sfârșit și până ce cercul din exterior este complet. Pe care trebuie să dau Continue, mai fac exact aceeași procedură încă o dată, mă apropii încet, încet, încet. Ok. Iar acum pot folosi această modalitate de a debloca telefonul. Mai întâi, el are funcția de cover, ca să-și dea seama că este o mână care va urma să deblocheze telefonul. Deci trebuie să acopăr senzorul și să dau mâna ceva mai departe. Move closer to the screen. Cam așa ar funcționa. Îți ia ceva timp să te obișnuiești, sincer să fiu, adică trebuie să fii foarte precis în mișcări, pentru că senzorul nu este în stare să detecteze mereu aceeași distanță, aceeași mână. Dar este o modalitate destul de interesantă în momentul în care, să spunem că ești murdar pe mâini și vrei să deblochezi telefonul sau vrei să te uiți la notificări și nu vrei să atingi ecranul, chiar dacă are double tap to wake. Iar acum, hai să vorbim despre celelalte două funcții, funcțiile cu gesturi. Trebuie să-i arăt palma până când apare această liniuță colorată în partea de jos a notch-ului. În momentul în care el mi-a văzut mâna, trebuie să mișc mâna într-o formă de gheară și pot să mut stânga sau dreapta. De exemplu, la mine spre dreapta am YouTube. Hai să găsim un videoclip căruia să-i dăm play mai întâi. Îi arăt palma, o depărtez în formă de gheară și pot să dau play sau pauză. Îi arăt palma din nou, aștept puțin și pot să-l dau mai tare sau mai încet. Mai tare sau mai încet. Să zicem că las așa. Trebuie să fac gestul acesta cu degetele, ca și cum aș ciupi, ca să închid procedura și pot să dau play. De asemenea, când folosesc music player-ul, să zicem că sunt în home screen și vreau să pornesc music player-ul pe care l-am setat în stânga, din nou țin acest lucru, îi dau play. Dacă vreau din nou să folosesc această funcție, după ce a dispărut bara de jos, trebuie să-i arăt din nou palma, să o duc în poziție de gheară și să aștept să pot controla volumul. După ce am setat volumul, ciupesc și cu asta basta. Este destul de interesantă această modalitate de a folosi telefonul. Momentan tehnologia este la început, sau mai bine spus, această opțiune este la început și în sfârșit văd și o utilitate a unei camere TOF. Până acum nu am văzut-o sau nu am găsit ceva interesant. Dar LG au făcut ceva bine de data aceasta. Sincer să fiu,
le acord credit pentru acest lucru, deoarece este singura oară când văd așa ceva pe un telefon mobil. Acum, hai să vorbim și de camera propriu-zisă. Și începem cu camera pentru selfie. Am să intru în aplicația de cameră și am să-i dau pe selfie. Salut! Bun, ce mi se pare foarte interesant că această cameră de selfie are autofocus, spre deosebire de alte modele de telefoane. Asta înseamnă că, indiferent la ce distanță ești față de cameră, ea va fi în stare să facă focusul fără să ai focus fix. De asemenea, camera este capabilă să filmeze 1080p la 60 de cadre pe secundă. Acum, hai să vorbim și despre camerele de pe spate. Avem un aranjament de 3 camere cu un blitz. Cele 3 camere au așa: 12 megapixeli f1.8, camera principală cu autofocus și stabilizare optică, 12 megapixeli f2.6, o cameră telefoto, zoom optic 2x și aceasta are stabilizare optică, iar cea de-a treia este o cameră de 13 megapixeli f2.4 cu un unghi ultra-wide și, bineînțeles, aceasta nu are autofocus. Hai să ne uităm și la aplicația camerei, care nu diferă foarte mult față de versiunile anterioare. Butonul pentru setări, butonul pentru filtre și, sincer să fiu, are ceva filtre, chiar are destul de multe filtre. Avem și stickere. Hai să schimb pe camera de pe față. Ia să vedem. Salut! Sunt un urs. Din punctul acesta de vedere, cred că nimic nu se apropie de animojurile de la iPhone. Dar este interesant, te poți juca cu ele fără absolut nicio problemă. Hai să vorbim despre modurile pe care le avem. Mai întâi să intru pe camera din spate. Avem așa, modul studio. În modul studio poți selecta diferite scenarii de luminozitate și poți să cropezi subiectul în funcție de preferințele mele. Avem modul portret, modul auto, Artificial Intelligence Camera și manual. Iar aici la manual întotdeauna mi-a plăcut la LG pentru că îmi dă setările în partea de jos sau, bineînțeles, într-o poziție destul de ușor accesibilă. Avem shutter speed, ISO, exposure value și autofocus manual. De asemenea, avem și white balance pe care îl putem seta în funcție de grade Kelvin. În final, avem aici și butonul pentru flash cu opțiunea de auto și off. Hai să intrăm în modul automat. Așa, modul automat. Am aici o iconiță, iar această iconiță îmi face switch între cele 3 camere. 1, 2, 3. Cea de-a treia fiind cea mai apropiată și îmi place foarte mult cum apropie din punctul acesta în care eu sunt și surprinde destul de multe detalii. Dar dacă n-aș fi dat cu blitzul, pentru că am făcut o prostie, hai să nu dăm cu blitzul, am făcut focus, am făcut fotografia. Prinde texturi destul de bine și o să te ajute foarte mult în momentul în care ești afară și nu vrei să te apropii fizic de subiect. Ai putea folosi camera cu zoom optic 2x. Ca o mențiune, aș putea să spun că nu-mi place implementarea setărilor. Trebuie să apăs pe rotiță. Aici am opțiuni pentru full vision, adică să văd pe tot ecranul pe care o activez sau o dezactivez. Aici am setările pentru rezoluție, iar aici sunt setările pentru filmat. Ei bine, în acest moment ne jucăm și PUBG, pentru că niciun review nu este complet fără o sesiune de gaming. Țin să menționez faptul că am pornit jocul și deja telefonul s-a încălzit un pic. Nu s-a încins, nu frige, dar e destul de călduț. Acum că am scăpat și de inamic, putem să vorbim liniștiți despre cum rulează acest joc. Setările au fost automat selectate pe high, nici nu mă așteptam altfel de la un Snapdragon 855. RAM-ul este suficient cât să mențină jocul acesta rulând și multe alte aplicații în fundal și nu prezintă niciun fel de lag, niciun fel de sacadare. Așadar, gameplay-ul este cât se poate de fluid. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Mai avem de vorbit despre baterie. Iar în cazul lui LG G8S avem o baterie de 3550 de mAh. Nimic special, însă ar trebui să fie suficient cât să te țină o zi întreagă de utilizare mixtă, să-i spunem așa. Acum, hai să vorbim despre ceea ce îmi place la acest telefon. Sincer să fiu, foarte greu
pot să încadrez acest telefon într-un segment și să-l recomand cuiva. De ce? Are un preț destul de ridicat, undeva la 3200 de lei la momentul lansării. Se apropie foarte ușor de flagship-uri care au ecrane mult mai bune și pentru că tot vorbim de ecran, ați observat că nu am insistat foarte mult la capitolul acesta. Venind din partea unei companii care face ecrane și face niște televizoare super performante și cu o rezoluție foarte bună, e bine, acest telefon nu are o rezoluție decentă. Chiar dacă este Full HD+, corpul literelor, sau mai bine spus corpul fonturilor, este pufos. Orice element care este mai mic începe să devină pufos și nu se vede atât de clar cum ar fi în cazul celorlalte telefoane care au același tip de ecran. Sincer, sunt foarte dezamăgit de ecran și tind să cred că LG-ul ar putea să facă ceva mai bine. Îmi place că în sfârșit văd pe un telefon de la LG niște senzori biometrici pe partea din față, cum ar fi camera ToF 3D, care este folosită pentru scanare facială, este un fel de scanare cu infraroșu și practic ar trebui în teorie să recunoască fețe mult mai bine și bineînțeles să le recunoască pe întuneric. Părerea mea personală despre acest telefon este că LG putea ceva mai bine. S-a grăbit din punctul meu de vedere să iasă pe piață cu acest model și a lăsat anumite lucruri nepolișate sau nebăgate în seamă. Chiar dacă are un design premium și iese în evidență prin faptul că este plat și doar muchile sunt curbate, se aseamănă cu Samsung Galaxy S10e, dar și cu iPhone XR pe partea de senzație pe care o ai când îl ții în mână. Este subțirel, este frumos, însă nu înțeleg de ce l-au făcut mai mare decât G8. Faptul că nu au schimbat și nu au actualizat interfața de ceva vreme, faptul că au probleme cu update-urile și actualizările și au rămas foarte mult în urmă față de competiție, îi trage în jos. Ar putea să fie un telefon foarte bun, însă poate trebui să așteptăm să vedem dacă promit sau dacă se țin de promisiune în ceea ce privesc actualizările de software. Pe partea cealaltă apreciez camera. Pe timp de zi se descurcă foarte bine, iar pozele ies cât se poate de clare. Totuși, câteodată camera tinde să piardă detaliu, nu am înțeles de ce și nu pot să reproduc acest bug de fiecare dată când încerc. Pe partea cealaltă, culorile sunt foarte bine saturate, iar contrastul este foarte bun. De asemenea, balansul de alb este autoselectat corect și din punctul meu de vedere scoate niște fotografii destul de bune. Acum, hai să vorbim și de partea audio. Am avansat, avem două difuzoare, așadar partea difuzorului pentru apeluri funcționează ca și difuzor secundar în crearea unui efect stereo. În schimb, nu mai avem boombox speaker. O chestie care a fost foarte interesantă în momentul când a ieșit pe piață și sincer ieșea în evidență. Telefonul suna foarte tare și în momentul în care îl puneai pe o suprafață plană, puteai să umpli liniștit o cameră cu sunet. E bine, nu este și cazul acesta cu LG G8S. Calitatea sunetului este mult mai slabă față de modelul anterior, dar și mult mai slab față de G8. Bine, asta din ce am citit pe internet, pentru că momentan nu avem G8 pe mână. Dar în momentul în care o să avem acel telefon, o să revenim și cu un update. Până atunci trag linie și spun că acest telefon este interesant, este o încercare a lui LG de a face un telefon pentru toată lumea, între ghilimele. Așadar, nu știu ce fac LG, poate pot să ne spună și nouă, poate știți voi. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Și mai am o întrebare, dacă sunteți pe acolo oameni care aveți LG ca și mine, cum supraviețuiți și cum vă descurcați cu el?